E ok, dă-i. Uite cum scoate! La tine mai mult scoate fumul. Da! Că mănâncă ulei. Încerci tu? Mai încerc o dată? Hai! N-au niciun stres asta, auzi? Da, da, așa să încerci, moș, să ții, ridica și să dai așa, da, e super. Ia, Kimco, vină cu asta, filmează. Hai că țin eu, da, mă, dar să nu mă faci praf, că te mănânc. Gata? Da, da. Caterin că scoate mult fum pe topă. Da, da.